Eu sunt Panda Puf și astăzi voi da cu acest bidon. Știu că pare ai de capul lui, așa și este, dar încă mai funcționează. Duc la unul. Aproape, aproape, pentru că e bine să am acest cap. Bine, mă! A doua, a treia. Bine. A cincea sau a șasea, cât tot. Nu știu. Bine. Așteptați. Aproape, aproape. Prea tare. Yes, yes. Bine, încă una și papa. Și ultima. Bine, papa.